Dimca. Asta e mai de ultima modă. Asta e veche, care... Și e veche, dar asta e la Давай, eu te filmez când tu mă filmezi. Hai, Elvira, stai. Elvira, eu chiar nu e filmează. Stai să pornesc camera. Ei, la Elvira mai frumoasă. Давай. Stai, eu te filmez când tu mă filmezi. Și începe filmarea. Să eu n-am filmat contact. Eu te filmez când tu mă filmezi. Eu vreau să te filmez când tu mă filmezi. Să nu trebuie să Tănică. Oprim filmarea. Gata. Te-am filmat cu tu mă filmezi. acolo. Peste crușa mea. Hai! Mozana!